cu substanțe anabolizante, ciclizare a carbohidraților, tehnici de stimulare musculară. Avem repetările forțate. Dar de fapt pieptul nu a ajuns până la epuizare, ci doar tricepsul tău. Presă cu gantrele la umeri plus fluturări, prezentate de Arnold în cartea lui despre bodybuilding. Salutări și bine v-am regăsit la un nou videoclip, atât pentru intermediari cât și pentru începători, pentru a ști de ce vă veți lovi și cum să depășiți situația. Astăzi o să vorbim despre cum să depășiți o stagnare, adică în momentul acela când nu mai aveți rezultate nici pe cântar, nici în forță și nici la aspect. Știu, este un moment foarte frustrant pentru toți cei care merg la sală, dar este inevitabil. Cu toții ne vom lovi de el. Poate că mai devreme sau mai târziu, dar trebuie să învățăm ce trebuie să facem, să depășim asta și să nu ne demoralizeze psihic, așa cum se întâmplă cu foarte mulți de altfel și o să ajungă să se lase de sală pentru că nu mai văd rezultate, o să creadă că au dat înapoi și tot așa. Deci trebuie să învățăm cum să depășim situația asta. Acum vă vorbesc despre stagnările pe care le veți întâlni în primii ani de sală, dar veți ajunge la un maxim genetic unde nu o să mai creșteți în masă musculară, ci doar o să vă îmbunătățiți aspectul mușchilor, dar cu aceeași masă. La maximul genetic se ajunge după câțiva ani de sală serioși. Bine, pot fi și 20 dacă nu ai făcut treaba asta la intensitate maximă și nu ai fost serios în tot timpul ăsta. Cum pot fi și doar 5 ani dacă ai făcut totul la potențial maxim. Dar mai de ajuns până acolo și când o să ajungi, o să-l poți depăși doar cu substanțe anabolizante, asta dacă vrei să-l depășești, adică cu steroizi. Dar nu vom vorbi despre asta, ci vom vorbi despre stagnările pe care le vom întâlni în drumul nostru spre maximul genetic. În primul rând, să depășim o stagnare, avem nevoie de stimul noi. Stimul noi față de cei pe care am avut până acum, prin antrenament cât și prin alimentație. Ca și stimul în alimentație, cel mai important ar fi să adaugi calorii surplusului tău caloric. Bineînțeles, asta dacă vrei să crești. Dar dacă vrei să slăbești, ar trebui să mai scazi caloriile pe care deja le ai dintr-un deficit caloric. Totodată puteți face o ciclizare a carbohidraților. Să aveți zile de low carb și zile de high carb. În zilele de pauză puteți înjumătăți carbohidrații pe care îi mâncați în zilele de antrenament. Adică dacă aveți mese de câte 100 de grame de orez, în zilele de pauză veți mânca câte 50 de grame de orez. Dacă mergeți 5 zile pe săptămână la sală, vă puteți face 4 zile de high carb și 3 zile de low carb. Zilele de pauză cu carbohidrații înjumătățiți și vă mai alegeți o zi în care să lucrați o grupă mică la care stați destul de bine, să o mai țineți și pe aceea în low carb. La piept, spate, picioare trebuie să fiți pe high carb orice ar fi. Puteți să mai diversificați puțin mesele, să le schimbați între ele și să schimbați și ora la care mergeți la sală. Ca stimuli în antrenament am mai multe de spus, așa că o să vă prezint tehnici de stimulare musculară. Din antrenament trebuie să vină cel mai mare stimul pentru a depăși stagnarea. Și pentru început vă sfătuiesc să schimbați antrenamentele, să schimbați ordinea zilelor de antrenament. De exemplu, dacă luni făceai piept, să faci în așa fel încât să schimbi programul și să bagi în orice altă zi în afară de luni. Și să îți schimbi, bineînțeles, și ordinea exercițiilor pe care o aveai până acum. De exemplu, dacă începeai cu presă înclinată, acum poți să începi cu orizontală sau tot așa și... Acum, haideți să vă prezint niște tehnici de intensitate pe care să le adăugați în antrenamentul vostru pentru a-i da stimul noi mușchiului, pentru a-l și pentru a-l stresa suficient ca el să crească. Pentru o primă tehnică avem repetările forțate. Dar aici aveți nevoie de un partener de sală să vă ajute să mai ridicați încă 2-3 repetări după ce nu mai poți face singur absolut niciun. De exemplu, împingeți la piept, faceți 8 repetări, a noua deja nu mai merge și acum intervine partenerul dumneavoastră de antrenament care o să vă ajute să mai faceți încă 3 repetări sau cine știe câte mai puteți, să vă ajute ușor, nu să vă tragă bara el singur și voi doar să nu faceți nimic, ci încă să vă lase să vă forțați, să mai faceți încă 3 repetări peste acele repetări pe care le-ați făcut singur și nu ați mai putut face niciuna singur. Deci, s-au dus 8 repetări, a noua deja ai dus-o la maxim și apoi mai vin încă 3 cu ajutorul partenerului, bineînțeles, foarte ușor. Încât ca voi să forțați tot mușchiul ăla, să-l stimulați, să-l stresați, să crească mai mult decât trebuie. Să trecem la o altă tehnică și anume repetări parțiale. După ce v-ați încheiat seria de 8 sau 10 repetări, veți începe să mai faceți niște repetări parțiale. Adică fără mișcarea completă. De exemplu, la biceps faceți flexii cu gantera și aceasta este mișcarea completă. Iar voi după ce ați încheiat 8 sau 10 repetări și nu mai puteți face niciuna completă, o să începeți să faceți niște repetări parțiale. Încât să mai stresăm mușchiul suficient pentru a-i da un stimul nou, pentru că ce se întâmplă voi, mușchiul era obișnuit ca după serie de 8 sau 10 și epuizat să se oprească și să se odihnească. Apoi îl șocați prin aceste repetări parțiale în care nu îl lăsați să odihnească și îl stresați și mai mult și asta o să trebuiască să se îmbunătățească pentru a face față. Un alt principiu foarte bun pentru grupele mari, cum ar fi pieptul, spatele, picioarele și chiar umerii, este să începem cu un exercițiu de izolare.
Să preobosim mușchiul. Într-un exercițiu de izolare este implicată doar o grupă musculară și doar o articulație. De exemplu, fluturările la piept și la umeri, extensiile picioarelor la aparat și pullover cu bara pentru spate. Ideea începerii cu un exercițiu de izolare este să preobosim grupa musculară înainte să trecem la un exercițiu compus, care implică mai multe grupe musculare, cum ar fi presa la piept, care implică și tricepsul și o parte din umăr. Când vrem să începem cu un exercițiu compus, de exemplu un pins la piept și vrem să facem 8 repetări până la epuizare, cel mai probabil va obosi tricepsul înaintea pieptului. Deci nu o să mai putem face pe anual din cauza tricepsul, dar pieptul nostru nu este obosit încă la maxim. Așa că ai impresia că ai dus până la epuizare și pieptul. Dar de fapt pieptul nu a ajuns până la epuizare, ci doar tricepsul tău. Și pentru a putea ajunge cu tricepsul și cu pieptul în același timp la epuizare, putem începe cu un exercițiu de izolare pentru piept, cum ar fi fluturările cu gantele sau la aparat sau la capul. La fel și la genoflexiuni. Tu poți obosi înainte ca quadricepsii tăi să ajungă la epuizare, așa că lași bara și îi lași neterminați. Deci poți începe și aici cu un exercițiu de izolare și anume extensia piciorului la aparat. Încă o tehnică sunt repetările pe negativ. Adică nu când împingi sau tragi bara, ci atunci când o lași. Acela este negativ. Așa este pozitiv, așa este negativ. Tehnica constă doar în repetări pe negativ cu o greutate care nu-ți permite să faci mai mult de 5 sau 6 repetări pe pozitiv. Da, și aici ai nevoie de un partener pentru a te ajuta pe pozitiv, ca apoi singur pe negativ să lași jos în decursul la 4 secunde. Încât să stresezi foarte tare mușchiul. Și trebuie să te concentrezi maxim pe mușchi atunci când o să lași bara în jos pe negativ. Dar mai tot timpul trebuie să fiți atenți pe negativ și să nu lăsați drumul dintr-o dată sau pur și simplu să fiți doar pe pozitiv de exploziv, pentru că negativul face parte din executarea completă a exercițiului. Deci dacă vreți să luați 100% din acel exercițiu, aveți grijă pe negativ și lăsați ușor și controlat. Pozitivul poate fi exploziv, iar negativul ușor în decursul la 3 secunde. O altă tehnică care este cunoscută de bună majoritate este supersetul. Adică imediat după ce ai terminat un exercițiu, fără a lua o pauză, începi un alt exercițiu pentru aceeași grupă musculară. De exemplu, împingi la piept cu gantele, apoi imediat fluturări cu gantele. Presă cu gantele la umeri, plus fluturări. Ramat pentru spate și apoi pullover și tot așa vă găsiți voi variațiile pentru toate grupele musculare. O altă tehnică care la fel este deja cunoscută de foarte multe persoane este drop setul. Atunci când ți-ai terminat setul și ai dus ultima repetare până la epuizare, scazi cu 30% greutatea și îi mai dai din nou până la epuizare. Cam astea sunt niște principii de bază, pot spune. Toate principiile sunt mai multe și o să fac un videoclip cu mai multe tehnici prezentate de Arnold în cartea lui despre bodybuilding. Indicat este să faceți una dintre tehnici la ultimul set din exercițiu. Primele 2 seturi de încălzire, al treilea set între 6 și 10 repetări și ultimul set vă alegeți o tehnică de stimul pe care să o faceți. Deci nu trebuie să adăugați tehnicile la fiecare set, în niciun caz. Cam atât pentru azi, o să mai urmez un videoclip despre tehnici, deci stați pe aproape. Dacă ți-a plăcut, nu uita să te abonezi, să dai un like, un comentariu cu părerea ta și să dai un follow pe Instagram la Mihai_Cojinaru. V-am pupat!